Lașul uriaș este cunoscut, se spune, încă din anul 2002. Unde trăiesc aceștia? Cum au reușit să-și mascheze tunelurile în care locuiesc și mai ales unde sunt aceste tuneluri aflați la acces direct? Urmăriți materialul. Uriaș în munții Bucegi. În 2002, cercetătorii de la Pentagon au descoperit în această zonă locul în care trăiesc giganții, niște ființe care stăpânesc tehnologii superioare rasei noastre. În interiorul muntelui, fără vreo ieșire vizibilă la suprafață, se află un tunel ciudat, tunelul uriașilor. Acesta pornește dinspre o pantă exterioară și cotește brusc într-un unghi de 26 de grade spre interiorul muntelui. Intrările în tunel, cât și camera centrală din interiorul muntelui, sunt protejate de un scut energetic. Această cameră are o înălțime de 30 de metri și o lungime de 100 de metri. În această sală, înșiruită de-a lungul peretelui din dreapta, se află mese uriașe. La fel și de-a lungul peretelui din stânga. Niciuna dintre aceste mese nu are o înălțime mai mică de 2 metri. Pe mese sunt gravate tot felul de scrieri cuneiforme, dar și simboluri generale, cum ar fi triunghiul și cercul. Unele dintre aceste mese par a fi un fel de console din care ies multe cabluri. Aceste console pot proiecta holograme cu informații științifice. Da, un subiect interesant. Am deschis practic cutia Pandorei, seria Misterele României. Din ce în ce mai multe date ne vin la dispoziție. În platou se află domnul Dan Farcaș, pe care l-ați mai văzut în câteva ediții la noi în emisiune. Este unul dintre, să spunem, cei mai cunoscuți, cele mai autorizate voci pe zona fenomenelor neidentificate din România. Scriitor, căruia ați citit foarte multe cărți, domnul Vasile Rudan, specialist în teledetecție. Bună ziua! Folosit chiar și de guvernul român în mai multe astfel de secvențe de-a lungul anilor. Noi o să avem și o transmisie în direct, vă veți reîntâlni cu prietenul poporului, Eugeniu Stavri, el se află la Bușteni. Bună ziua, Eugeniu! Bună ziua, Mădălin, bună ziua, oameni buni! Ești pe urmele uriașilor? Sunt pe urmele, sunt la o înălțime de uriaș aici, la cota 1000. În spatele meu am muntele Karaman, muntele Negru, în limba turcă, la 2200. Sunt cu un celebru salvamontist din zonă, foarte cerebral și relativ sceptic cu privire la emisiunea noastră, mai aproape, Neanicușor, când atât de uriaș ca să te mănânc. La subiectul emisiunii. Așa? Mai am niște relicve umane, de-aia și port mănuși, criminalistice, chirurgicale, nu știu cum e, pentru prima dată când pun în mână, nu știu cum e, pentru prima dată când pun în mână asemenea mănuși. Am avut o explicație astăzi de la un antropolog într-o discuție particulară, pentru că în discuțiile mele oficiale cu Institutul de Arheologie, cu Institutul Național de Antropologie și cu Muzeul Grigore Antipa, și am primit răspunsuri de la director sau oameni de știință în domeniu, să fiu mai cumințel și obiectele care le-am văzut, chiar dacă sunt de proveniență umană, să le las acolo și să le ating cu mănuși, să nu umblu cu mâinile murdare. Dacă acesta este, cum mi-a zis mie un antropolog, că este o vertebră de un om care ar avea cel puțin 2 metri jumătate înălțime, ar ține o greutate de la brâu în sus de cel puțin 100 de kilograme. Iar maxilarul, care face concurență cu dentiția mea, ar avea o vechime, dar trebuie obligatoriu estimată cu carbon radioactiv, de cel puțin 1000 de ani și ar sparge piatra în dinți. În spatele nostru se află strâmbă lemne și sfarmă piatră. Bineînțeles, și Ileana Constanțeana și Făt Frumos o fi trecut pe calul alb pe aici. Există o ciudățenie în acești munți extraordinar de frumoși, carstici, sălbatici. Ciudățenia ne-o spune chiar domnul Nicu, Nea Nicușor, cum zic eu. Pornind de la Coștila, nu mai știu de unde spuneți. Ne uităm la cameră. De la cabana omul, deci de la vârful omul, 2.500 de metri, se află o axă veche în care, mă rog, ea parcurge următoare vârfuri. Cabana omul, sau vârful omul, 2.500 de metri, apoi ajunge pe vârful Bucura,
trece prin Doamnele, ajunge la cabana Babele, dar înainte de a ajunge la cabana Babele, trece exact pe axa următoare. Sfinsul, Babele și ajunge la Cotomie 2000. 2000 la Sinaia, nu? 2000 la Sinaia, bineînțeles. S-ar putea să zic, după cum știm noi, că ea, această axă, adică ceva linie dreaptă, ar trece spre munții Serbiei, nu știu. Da, bineînțeles, traversează România în totalitate, nu este. Dar realitatea este că această axă, care majoritatea vorbește și spun de o serie întreagă de aceste chestii, m-am căutat și eu și ca fiecare om să vedem dacă există. Într-adevăr, această axă există în sensul că ea traversează în linie dreaptă. Absolut în linie dreaptă de la omul până la 2000. Ne vorbește un om care a bătut centimetru cu centimetru de zeci de ori aceste creste de fierăstrău ale munților noștri. Surprinzător e că axa asta dreaptă, cum spune și Neanicu, este punctată cu megaliți, aceste babe, moși și sfinx, sunt enorme. Vârful Bucura, apoi Doamnele, sunt două creste, așa, și este Sfinsul, care s-a vorbit enorm de mult despre ce Sfinț, Sfinsul de pe, din Bucegi, da? Apropo de Sfinx... Babele, așele ciuperci uriașe, și în continuare duce spre Sinaia. Eugeniu. Asta numai la suprafață, da. Apropo de Sfinx... La ceea ce se vede. Apropo de Sfinx, există practic câteva date dintr-un așa numit raport secret, date care ne-au parvenit, potrivit cărora între Babe și Sfinx ar exista un culoar energetic special la vreo 40 de metri. Noi vom investiga această posibilitate. Avem câteva, să zicem, informații. Ne reîntoarcem la acest raport despre care vorbeam la începutul dezbaterii noastre. Între guvernul român, domnule Dan Farcă și domnule Vasile Rudan și cel american ar fi avut loc niște negocieri în anul 2003, la care ar fi participat inclusiv președintele de atunci, Ion Iliescu, sigur că fiind niște negocieri secrete lăsate cu pumni în masă și cu presiuni fantastice, nu știu dacă o să avem vreodată acces la ele. Dar e interesant de cerut guvernul român, în cazul în care există așa ceva, să facă o declarație publică pe marginea unui culoar al uriașilor în munții Bucegi, într-o zonă, într-o încăpere, de exemplu, care se termină într-o încăpere numită Sala Proiecțiilor, acolo unde ar fi un centru de supervizare a întregului pământ, de către o civilizație extraterestră care are niște uriași, ținând cont de obiectele găsite acolo. Niște mese de 2 metri, toate dimensiunile sunt colosale. Hai să luăm povestea asta ca atare. Dacă ar exista, dacă ar fi așa, aceste ființe, ce ar putea fi? În primul rând, eu îmi exprim profundul scepticism, adică toate aceste idei au apărut la un moment dat într-o carte care a avut mare succes, însă, divaghez puțin, în țările anglosaxone, când intri într-o librărie... Viitorul cu cap de mort sau? Da, de exemplu, da. Da. Când intri într-o librărie, ai secția fiction și secția non-fiction. Deci în momentul în care te întorci către non-fiction, se cheamă că acolo sunt lucruri care nu numai că se dau drept reale, dar sunt și verificabile. Aici, sigur că pentru fiction sună foarte frumos. Ceea ce este sigur este că munții Bucegi fiind munți calcaroși, în munții Bucegi probabil că există un șvaițel întreg de fenomene carstice, adică tunele săpate în decursul timpului de apă. Că în acele tunele, în trecutul nostru, ar fi putut să se adăpostească strămoșii noștri. Că pe crestele Bucegilor, strămoșii noștri puteau să investească anumite pietre cu niște funcții sacre. Pietre de sacrificiu, pietre care poate chiar au o anumită putere energetică. Până aici, eu zic că ne înțelegem. Dacă am luat-o ca atare, un tunel perfect plan, șlefuit, un tunel săpat, perfect șlefuit, cu tot felul de scuturi energetice, americanii ar fi sezizat din satelit tot felul aici, de prezențe energetice de aici, bizare. De aici, mie mi se pare deja că intrăm pe tărâmul SF. Dar ce ar putea fi? Că tot vorbează și niște... ca să vină niște generali americani aici să trateze, să bată cu pumnul în masă și nimeni din mass media să nu afle, în afară de un autor care a scris asta într-o carte, mie mi se pare ușor tras de păr. Adică mass media noastră, dacă are totuși o calitate, este că este peste tot
și are relații peste tot și când există ceva de genul acesta, nu poți să-i bagi pumnul în gură. Nu știu dacă în acea carte s-a scris despre ședința CSAT, care a avut loc prin anul 2003, extrem de... în care nu neapărat în acea o carte, parte și în... a membrilor CSAT da. Ar fi vrut să fac public această descoperire. Domnilor, am găsit ceva fenomenal pentru omenire. Am găsit prezențele unei civilizații extraterestre sau unor strămoși care nu vor să iasă la suprafață, care ar putea fi uriași. Și vrem să facem publică chestia asta. Unii s-au opus, apoi au intervenit americanii. Telefon de la Casa Albă, discuții, negocieri și așa mai adică departe. Adică nu văd de ce americanii s-ar opune dacă s-ar descoperi că noi am avut oameni de 2 metri jumătate. N-ar mai avea să zicem, primatul științific sau... sau n-ar mai avea întâietatea din punct de vedere militar dacă aceste date ar deveni publice și la îndemână oricui. Uite, de date exemplu, o chestiune absolut serioasă. Și pe urmă, o să-l las și pe domnul Rudan. A existat o arheologă, una din cele mai mari, din Statele Unite, Maria Jim Butas, care a spus-o verde că civilizația, vechea civilizație europeană, nu se vorbea pe vremea aceea, acum 7000 de ani de civilizații în altă parte. Deci vechea civilizație europeană s-a născut undeva între Transilvania, Sârbia și Bulgaria. Deci în zona aceasta s-a născut. Poate chiar în Bucegi. Uite, noi avem aici niște pantaloni pe care ar fi trebuit să-i poarte un uriaș modest, nu ca cei de 7 metri despre care vorbeau câțiva localnici pe care i-am prezentat într-o ediție precedentă de săptămâna trecută. Practic, pantalonii ăștia au o lungime de 2 metri aproape. Uriașul ar trebui să aibă 3 metri. Am avut și noi un uriaș despre care vorbeam în perioada interbelică, Gojamitu, care a murit de tânăr la 22 de ani, dacă nu mă înșel, și otrăvit. Să știți că, în general, această anomalie se lasă și cu morți premature. Da, a avut 2,42 m, Gojamitu s-a născut pe 11 iunie 1914 într-o localitate doljană și a trăit, așa cum spuneam, doar 22 de ani. La 7 ani copilul avea înălțimea unui om normal. Cu detalii vine Angela Ciupitu, după care o să ne întoarcem la problema aceasta cu culoarul secret al uriașilor din Munții Bucegi. Vă voi da câteva detalii incredibile, totuși, dintr-un raport special. Cu Angela nu știu dacă pot vorbi în acest moment, așa că vă dau aceste detalii. Bun, se spune... se vorbește despre acest culoar secret, flancat de baraje energetice și pe plan vertical și pe plan orizontal, baraje energetice care au fost sezizate de, să zicem, oamenii de știință americani, care ar mai fi un astfel de tunel și în zonă, în Irak. Echipa de la Pentagon a observat că barajul energetic semisferic avea o vibrație și aceeași formă ca cel dintr-o altă structură subpământană pe care au descoperit-o în apropiere Bagdad, în Irak, în timpul războiului. Apoi, este vorba de un dispozitiv foarte performant, au folosit un dispozitiv performant de forare în mare viteză a rocii, care utiliza un jet de plasmă puternic și un câmp magnetic rotitor. S-a deplasat un consilier american în această zonă. Timp de 2 săptămâni, de exemplu, se vorbește de efecte pe care le-ar fi avut aceste prezențe energetice din Bucegi. În 1993, timp de 2 săptămâni, în partea de sud a orașului Bușteni, oamenii aveau insomnie indiferent de vârstă. Spune un cercetător local. M-am gândit că suntem anații de noxe de la fabrica de hârtie. Nici vorbă de așa ceva. Era ciudat că, deși nu dormeau, oamenii nu se simțeau obosiți. Mi-au confirmat acest lucru cel puțin 20 de persoane. Domnul Rudan, nu ați căutat acești uriași. Spuneați la un moment dat că sunt niște schelete imense în Buzău. Apropo de acest culoar în secret. În primul rând aș dori să fac o precizare și anume că nu am căutat schelete de uriași. Le-ați găsit pur și simplu. Cu totul întâmplător am dat peste o asemenea necropolă în curbura Buzăului, în apropierea cătunului Scăieni, a fost prin anii 60, 67-68, cam așa ceva. E vorba de schelete de aproximativ 2,40 m în medie. Subliniez, nu era vorba de malformați, cum a fost Gojamitu sau știu eu altcineva, ci acele schelete sunt foarte bine proporționate. Oricând pot merge antropologii, inclusiv jurnaliștii la fața locului, conduc eu și se poate deschide un asemenea mormânt și să măsoare. După ce obținem aprobările de rigoare, indiscutabil. Eu am încercat în anii 70 să sensibilizez un antropolog cunoscut, la ora actuală e decedat, dar din păcate, în timp ce îi povesteam de
aceste schelete cu asemenea dimensiuni, antropologul, bun, amic, începuse să zâmbească cu îngăduință. Și firește că am schimbat subiectul și da, ne întoarcem la Angela Ciupitu. Angela, bună seara! Bună seara, Mădăline, trebuie să spun așa, 242 de centimetri, atât avea la vârsta majoratului Gogea Mitu. Mai știu câteva cifre foarte interesante, cântărea 183 de kilograme, de asemenea avea la pantofi măsura 56, adică 38 de centimetri măsura talpa lui. 1,05 era măsura lățimii spatelui lui. Probabil că ești curios cât mânca acest uriaș. Ei bine, mânca așa, cam 25 de ouă, un kilogram de pui fript, un litru de vin bea la fiecare masă și dacă îi mai era poftă, mai mânca și un kilogram de dulciuri. Dacă voia să-și facă un costum, trebuia să-și cumpere foarte, foarte multă stofă, adică 7,5 metri. Trebuie să mai știi că pentru început Gogea Mitu a lucrat la Circul Globus, unde uimea pe toată lumea cu modul în care reușea să îndrepte sau să îndoaie bare de oțel. Avea doar 20 de ani. La un moment dat, într-un târg din Obor, din București, el este remarcat de un fost pugilist, adică Umberto Lancia, care se hotărăște să-l transforme pe acesta, ca să vezi în ce, într-un mare boxer, și chiar a ajuns unul foarte mare pentru că nu avea adversar. Reușea să-și pună adversarul jos la pământ chiar din prima rundă. După 2 ani, adică în 1936, când avea 22 de ani, se pare însă că acesta se stinge din viață în spital. Condițiile morții sale sunt totuși neclare, pentru că Constanța Burada, o nepoată de acestuia, ne-a spus că el s-ar putea să fi fost otrăvit. Despre ce este vorba, noaptea în care a murit, se afla la spital și i s-au administrat 4 injecții în buric. Ce conțineau aceste injecții nu se știe, clar este că la 5 dimineața a încetat din viață. Tatăl său a fost chemat să ia trupul neînsuflețit al fiului și chiar i s-a propus să-l ducă peste ocean pentru a fi studiat. Tatăl a negat că vrea să facă acest lucru și chiar l-a înmormântat în satul lui. Se spune atunci că e cel mai înalt om din lume, nu știm dacă este adevărat. Noi întoarcem însă la uriașii noștri. Gogea Mitu era mai mic decât uriașul care a trebuit să poarte pantalonii pe care noi îi prezentăm în platou, păzit de polițistele noastre, Iza și Mirela. Gogea avea niște deformații, se spune, suferea de gigantism. Deși, pe de altă parte, dacă luăm în discuție alte nuanțe pe tema asta, gigantismul n-ar fi altceva decât o urmare ereditară a unei civilizații, care, unei rase umane care s-a stins. Revenim însă la această poveste cu culoarul secret al uriașilor din Bucegi. Se spune că la un moment dat, secvențial, în Bușteni și pe raza asta, Azuga, Sinaia și așa mai departe, se produceau mici cutremure. La aceleași ore, în anii 2000, cuprindeau la un moment dat doar un cartier din Bușteni, de exemplu. La 3 noaptea și la ora 8 seara. Sezizate de mai mulți oameni. Mulți, evident că centrul, Institutul Român de la Măgurele, de Fizica Pământului, n-a sezizat aceste cutremure, dar au fost simțite de unii oameni, se auzea un vuiet, nu exista mișcare orizontală și nici verticală. 100 de astfel de mișcări seismice ar fi descoperit sau ar fi sezizat un cercetător local, muzeograf, practic, Traian Trufin. Revenind la culoarul secret, hai să luăm pe bune povestea asta. Hai să luăm, să zicem că acest raport este real și că într-adevăr românii au negociat cu americanii păstrarea unei tăceri absolute. De ce n-ar avea extraterestri o bază în zona munților Bucegi? Eu aș face niște analogii. Există, hai să zicem, în literatura americană, cel puțin mie mi-au căzut în mână un număr mare de cărți și de articole care tratează despre subiectul bazelor subterane pe care le-ar avea extraterestrii pe Pământ. Am găsit și o listă cu vreo 200 și ceva de baze subterane. Ăsta era un clar văzător care vizita aceste baze subterane și a făcut o listă. Se găsește pe internet. Pe internet se găsesc multe lucruri interesante. Dar apropo de aceste baze subterane, este foarte interesant că în câteva localități din Statele Unite, exact despre asta era vorba. Locuitorii auzeau zgomote subterane, inexplicabile, ușoare cutremure, din când în când câte un boom extraordinar de puternic. Să ne amintim ce s-a întâmplat la Bacău, la Comaneci, exact, nu? Fără niciun fel de explicație. Oficial nu s-a dat nicio explicație pentru acel... Nici acolo nu exista niciun fel de explicație. Și se însoțea de asemenea cu fenomene luminoase care apăreau din când în când. Bineînțeles, asta este pe de o parte. Și, nu știu, m-aș duce
odată n-am timp, din păcate, să verific, să stau de vorbă cu oamenii aceia din Bușteni, pentru că s-ar putea să... E de investigat, sincer. Exact, ar trebui investigat la fața locului și să avem o listă de... De și noi o vom face, noi o vom face. Și rog cu această ocazie pe cei care în perioada au simțit, însă, cu această frecvență cu tremure și bubuituri la orele, pe cei care în perioada au simțit, însă, cu această frecvență cu tremure și bubuituri la orele 3 noaptea, 3 dimineața de fapt și 8 seara, să ne contacteze la numărul de SMS 172. Pe de altă parte, există în Statele Unite, mai ales, o literatură mult mai extinsă, despre o așa zisă conspirație că un guvern secret ascunde niște gestiona baze, toate aceste baze subterane, baze energetice. Hai să vă spun apropo de bazele astea. Colaborare cu extraterestri, undeva sub pământ. Hai să vă spun despre tunelul acesta, care seamănă cu un tunel de metro, care ar fi perfect șlefuit și ar duce până la tunelul enigmatic descoperit din sateliți americani. La capătul apropiat al tunelului se află o poartă imensă din piatră care s-ar deplasa prin culisare spre stânga. Înaintea acestei porți s-ar afla celebrul baraj energetic. Trei oameni din prima echipă de intervenție, care ar fi avut loc această intervenție, asta se spune că dai un raport secret, dar nimeni o să certifice probabil public treaba asta, s-au apropiat foarte mult de barajul invizibil și l-au atins imprudent în 2003, murind pe loc de stop cardiac. Orice obiect, rocă, plastic, metal sau lemn aruncat spre el, se preface imediat în praf fin. Doi generali de la Pentagon și consilierul prezidențial ar fi văzut această secvență. O mică observație. Vă rog. Dacă toate astea s-au văzut din satelit, nu din satelit, au fost la fața locului. Nu. Inițial ulterior s-au descoperit. Da. De ce nu l-au descoperit pe Bin Laden? Tot cu sateliții da, vreau să vă spun că pe Bin Laden îl știu, cred că de mult. Se află... ei au nevoie de Bin Laden, dar e o altă discuție. Bin Laden justifică ofensiva împotriva terorismului. Bun. Domnul Rudan a vorbit despre asta chiar în timpul crizei ostaticilor din Irak. Da. În privința acelor bariere energetice, despre care se tot vorbește, o serie de autori au publicat diverse materiale, inclusiv în presă și așa mai departe. Vreau să vă povestesc într-o jumătate de minut un caz concret la care am fost martor ocular, mai bine zis, implicat în fenomenul respectiv, în zona vârfului Omul, dar pe partea cealaltă, spre peștera Dâmbovicioară. Eram cu un cunoscut de-al meu, Ioan Olaru, președintele Fundației Carpatica, și tocmai îl conduceam spre o zonă unde văzusem o intrare în subteran cu vreo 40 de ani în urmă. Intrarea era vorba de o poartă aproximativ înaltă de vreo 4 metri și jumătate, 5 metri, și lățimea era vreo 6-7 metri, era înzidită, deci nu era vorba de fisuri în rocă. Era o peșteră cumva amenajată? Nu, era numai poarta aceea înzidită. Am mers cu acest amic, Ioan Olaru, să-i arăt și lui unde este acea intrare. Și ce s-a întâmplat? S-a întâmplat un lucru inexplicabil pentru mine, am stat de vorbă și cu câțiva prieteni medici, n-au reușit să-mi dea nicio explicație în privința fenomenului respectiv, pentru că în momentul în care ne-am apropiat la circa 500 de metri de obiectivul respectiv, mi-au înțepenit picioarele, nu mai puteam să merg, nu mai puteam să fac decât 2-3 pași. Am tot forțat nota, până la urmă Olaru se așezase și mă privea, încercam cu ambele mâini să iau un picior și să fac o jumătate de pas, după care să mai fac încă o jumătate de pas, a trebuit să renunțăm după circa o jumătate de oră. Apropo de barajul energetic, exact. Eu am văzut o fotografie uluitoare prezentată la un moment dat de dumneavoastră, da. Dar e o altă discuție în care practic piciorul unui fotograf se descompune. Asta tot în România. La pădurea Baciu. Da, în Mântorile Eugeniu Stavi, prietenul poporului care se află în munții Bucegi. Eugeniu, tunelul ăsta trebuie să-l căutăm până la urmă, pentru că îți dai seama că dacă îl descoperim, ori dispărem cu totul, ori dăm cu adevărat o lovitură de presă. Te ascult. O să dăm o lovitură de presă, cu siguranță, promite asta un reporter de la Acces Direct. Vreau să spun că aici, la Bușteni, în anii 93-94, s-au simțit destul de frecvent cu tremure și am un om foarte cerebral care ne poate spune. Da, în perioada respectivă s-a simțit cu tremure locale, care s-au simțit în zona Buștenului, deci în zona noastră, Sinaia, Azga și Predeal.
Era o chestie locală. Nu înțeleg de ce și cum s-au întâmplat chestiile astea. Nici în Brancea n-am avut treabă cu zona respectivă. Deci nu s-a dat... Erau atât de vizibile încât dumneavoastră spuneați că mai cădea câte o... Bineînțeles, dacă stăteai cu mașina undeva, să mai știu ce era, lumea fugea, stăteam cu mașina exact în zona DN1-ului, la intrarea spre telecabinet, am trezit cu siglă pe mașină. Deci cu tremure locale pe o rază de câțiva kilometri, sub nicio formă, prinse de seismografele din Vrancea? Din Vrancea, nici în caz. Nu, locare, locare. Deci spune un om cerebral, un om care vânează vieți ca să le salveze. Așa, și mă întorc puțin lateral împreună cu domnul Nicu Blegu să-mi arate mie, dacă bate și camera ta, Florine, până la dâra de zăpadă de acolo, care se va transforma într-o stea. Stea eleganță și frumoasă. Adică zăpada se restrânge și formează un fel de stea. Ca o mică caracatiță sau cum se presupune. Da, tot acolo la înălțime, da, tot acolo. Acolo, în zona aia. Deci mai durează încă circa vreo o lună de zile. Deci acolo ar putea fi ceva de un desenator estetic, să zic așa. Și tot în jurul acestor munți, îmi spunea și domnul Nicu, dar și altă lume de pe aici, apar frecvent fenomene frumoase, halouri, curcubeie. Se apar întotdeauna. Întotdeauna. Inclusiv o celebră piramidă. După o descărcare foarte puternică de ploaie, adică și... Noi punem pe seama unor descărcări electrice. Am văzut fotografii cu o piramidă splendidă care o bate pe aia de la Cheops, a lui Cheops. Vom vorbi și despre acea piramidă, nu înainte însă de a epuiza subiectul nostru. Uite, Eugeniu, apropo de acest tunel, s-ar afla pe o poartă un triunghi echilateral cu vârful în sus. Normal, poarta se deschide după ce apeși niște ciudățenii, pătrățele care sunt pe mesele alea imense. Marea galerie este luminată fără să conțină totuși nicio sursă de lumină. Trebuie să existe o afinitate între reporter, da? O empatie între reporter și acel triunghi, și atunci se va trage poarta în partea stângă. Da. Este o lumină fără să aibă sursă, cunoaștem asta, dar revenind la cutremurile din Bușteni, se spune că percepția omului subtalp ar fi că s-ar prăbuși un tavan subteran. Asta în legătură cu ce discutate de noi în această emisiune. Nu se știe, să existe acolo o bază militară. Dacă ar exista o bază militară, ar fi relativ simplu, se pot face experimente, dar din ceea ce știm noi, nu există nicio bază militară acolo în Bucegi. Și atunci fenomenele alea au o cauză inexplicabilă, așa cum s-a întâmplat și la Comănești. Deci, fiind o zonă karstică, s-ar putea ca realmente să fie un gol subteran care să se prăbușească. Asta, deci aici e un fenomen absolut natural și o astfel de prăbușire într-adevăr se simte pe o rază de câțiva kilometri. Dacă îmi permite să mai adaug ceva. Vă rog. Operatorii de teledetecție extrasenzorială și detecție extrasenzorială în mod obișnuit, mă refer la cei militari cu care am lucrat, au sezizat în repetate rânduri și am constatat și eu lucrul acesta, că la diverse adâncimi în subsol există încăperi de formă rectangulară, deci nu sub formă, să zicem, unor goluri. Deci perfect dimensionată. Exact, și există și căi de comunicație către încăperile respective, inclusiv în zona munților Orăștiei. Despre aceste căi de comunicație voi vorbi după ce discutăm cu un telespectator. Doamna Oana, bună seara! Bună seara! Am înțeles că ați resimțit aceste cutremure cu câțiva ani în urmă. Da, normal. Sunt născută, crescută în Bușteni și, într-adevăr, în acea perioadă au fost foarte multe cutremure. Da, un cercetător local ne spunea că a sezizat vreo 100, nu știu dacă ăsta e numărul exact, dar, într-adevăr, se produceau noaptea și, în general, la aceleași ore? Da, și noaptea și ziua. Și noaptea și ziua. Da. Cam cât a durat toată perioada asta? Ce spuneți? Cam cât a durat toată povestea asta cu cutremurele din zona de acolo, de la Bușteni? Păi, în jur de 2-3 luni, cam așa. 2-3 luni. Da. Mulțumim pentru participare în cadrul emisiunii noastre. Vorbim și cu Bogdan, un alt telespectator. Bună seara! Bună seara! Și dumneavoastră ați sezizat aceste cutremure sau aveți o opinie? Nu. Îmi pare rău, nu se aude. Soare? Nu se aude. Dacă putem să reluăm legătura, ar fi ideal. Dacă nu, continuăm emisiunea noastră oricum. Domnule Rudan, înainte să comentați, apropo de ședința CSAT terminată cu interdicție din partea americanilor și cu presiuni majore ca noi să nu facem public această descoperire, se spune că s-a intrat într-o sală în care, evident, erau câteva mese imense, 2 metri înălțime, evident că trebuia să fie uriaș
cei care se așezau la aceste mese și că în funcție de, cum puneai mâna la un moment dat pe o serie de pătrate care aveau niște aveau aplicate pe rescrieri cuneiforme, caractere cuneiforme, apăreau niște halouri. Halouri în care se derula practic video, se derulau forme de existență umană, animale, oameni, ADN și așa mai departe. Erau informații ingestate în această sală a proiecțiilor. Aici aș face o altă conexiune. Există iarăși o literatură, eu n-am fost acolo să văd dacă e adevărată sau nu, dar există o literatură întreagă care valorifică mărturiile a câtorva mii de persoane care spun că au fost răpite de extraterestri. Extraterestri ăștia care răpeau oameni, îi duceau în niște încăperi care nu se știe unde erau, puteau fi și subterane, evident, în care... Experimente. Poate că astfel de experimente, prieteni, se fac și în Munții Bucegi. Deocamdată, în cazul în care există astfel de informații, guvernul român păstrează tăcerea, nu se știe dacă presa din afară sau pentru că nu știe foarte multe lucruri. Sau pentru că unii dintre membrii unui fost guvern păstrează tăcerea în privința acestor întâlniri cu americani în cazul în care au avut loc. Oricum, pe urmele uriașilor, noi vom mai continua investigația noastră. Mulțumim Eugeniu Stavri, mulțumim invitatului tău de acolo, domnului Nicu, mulțumim Dan